Pentru acest video am folosit iarăși aplicația CapCut și vom avea nevoie de două videouri, da? Vom filma însăși modelul care este înainte și apoi după. Aici cel mai important este, de exemplu, ca să intrați bine în ritmul muzicii, puteți desigur să alegeți și altă muzică, sunt foarte multe la alegeri, mai ales astea care cu efect înainte, după. Alegeți voi muzica, după care faceți mișcările necesare, iar ca să intrați în ritmul muzicii, anume cu astfel de mișcări, vă recomand ca să puneți pe un alt dispozitiv, de exemplu la calculator sau la alt telefon, muzica, da? Ca să o auziți, fiindcă în gând ea nu sună chiar, nu intră chiar în același ritm și când dați să montați un pic nu este chiar convenabil. De aceea, cel mai bine este ca să puneți muzica la alt dispozitiv, după care, după muzica aceea, deja o să faceți mișcările necesare, da? Și tot aceeași muzică deja o veți pune și la montare. Deci asta așa ca un sfat ca să intrați bine în ritmul muzicii când veți monta. Încă o cerință importantă pentru montarea acestui video este ca, de exemplu, dacă ați plasat telefonul pe stativ, el să fie nemișcat. L-ați plasat, l-ați pus pe același loc, nu-l mai mișcați până când nu o să filmați și înainte și după. Da? Adică lăsați fix așa, nu mișcați nici cu un milimetru nimic. Lăsați așa, deci ați făcut videoul înainte, după care repejor ați făcut machiajul necesar și ați venit și ați filmat a doua parte a videoului. Da? Deci este un lucru foarte important. După care eu am și însemnat, da? De exemplu, dacă voi v-ați așezat pe scaun, să faceți acest lucru sau dacă sunteți filmați din picioare, cumva să însemnați acel loc unde ați stat pentru prima parte a videoului, da? De exemplu, dacă la podea, dacă stați în picioare și cumva semnați acel loc, da? Puneți ceva în semn ca și după efectul când veți filma și după, adică cu machiaj, să fiți plasați fix în același loc. Sau, de exemplu, dacă ați fost așezate pe scaun, la fel, scaunul să fie nemișcat atunci când veniți să filmați și a doua parte. Sau dacă ați stat pe pat, iarăși puneți ceva în semn ca să vă așezați fix în același loc. Acesta este la fel un lucru foarte important ca să se primească bine această trecere. Fiindcă dacă puțin o să mișcați sau camera sau stativul sau voi nu o să fiți așezați în același loc, în aceeași postură, deja un pic o să se simtă trecerea asta nu chiar atât de bine, da? Adică o să se vadă mare diferență. Așa, deci ce facem noi? Am pregătit ambele videouri, da? Le-am filmat, partea înainte, partea după care tăiem partea necesară ca să unim, da? Între ele. Eu am folosit această muzică, înainte, după, voi puteți să folosiți altă muzică cu alte mișcări. Așa, deci, am tăiat, da, ceea ce este de presus. Așa, să fim atenți dacă să fie totul ok. Așa, și aici, cel mai important este ca să tăiem ceea ce ne trebuie. Da, de exemplu, iată, noi ne oprim aici. Da? De exemplu, rimelul să fie așa plasat la mijloc, aceasta o tăiem, după care, când am filmat a doua parte, noi trebuie să începem de la această parte a videoului, da? Adică noi prima parte am finisat când rimelul este așa plasat la jumătate de față, iar a doua parte o plasăm de la a doua jumătate. Deci, noi prima parte a videoului îl tăiem atunci când rimelul este practic la jumătate de față, da? Când gata să treacă spre, și iar de aici deja începem a doua parte, da? Adică rimelul nu trebuie să treacă de față tot, el la jumătate de față trebuie deja să treacă înspre procedura după. Da? Deci, de exemplu, am tăiat, așa,
Și de aici noi trebuie să începem deja a doua parte. Găsim anume secvența aceea unde rimelul este de la jumătate. Așa, găsim secvența. Așa, alegem secvența necesară. Așa. Da, iată. Noi am finisat cu rimelul când trece spre și de aici noi începem și a doua secvență. Da? Și iată, practic, dacă tăiem bine secvențele, atunci această trecere este foarte ușoară și efectul este așa lent. Da? Că practic nici nu se observă diferența asta, dar bate deodată la ochi efectul după. Da? Iată, observăm trecerea. Da? Și aici putem să ne mai jucăm, da? Dacă ceva nu ne place, nu ne convine, putem să ne jucăm cu tăierea acele secunde care nouă ne pare că ceva nu este ok. Da? Deja alegem secvența necesară. Așa. Și finisăm. Deja vedem cu ce se termină videoul, după care am pus muzica necesară, dar e important ca mișcările astea să fie după muzică, să fim atenți la ritmul muzicii, anume trecerea aceasta înainte-după. Aici cel mai important este ca să simțim ritmul muzicii. Un ritm al muzicii trebuie să fie cu efectul înainte și un ritm al muzicii trebuie să fie cu efectul ăsta după, da? Adică nume să simțim ritmul ăsta de muzică când se face această trecere. Asta este foarte important la astfel de videouri care se fac în acest format. Așa, și practic asta e, da? Adică cel mai greu aici nu este însăși la procedura de montare, dar anume la procedura de filmare, fiindcă noi trebuie să ne plasăm în același loc, da, să fim atenți ca să nu ne mișcăm, să nu mișcăm stativul, să nu mișcăm telefonul. Important să tăieți secvența necesară și, desigur, să alegeți o muzică cât mai ok pentru acest efect pe care voi doriți să-l arătați. CapCut vă oferă încă o oportunitate, încă un avantaj, poate mulți din voi ați știut. Aici puteți să retușați chiar și la video, da? Mulți folosesc filtre în alte programe suplimentare, dar CapCut-ul nouă ne oferă să facem retușare la video chiar direct aici în aplicație. Da? De exemplu, apăsăm pe video ca să fie această margine albă, după care alegem Retouch. Așa, Face. Și aici noi avem opțiuni și Pro, adică care este cu plată, dar dacă noi avem CapCut fără plată, atunci alegem a treia variantă și aici nouă ne oferă să facem retușare. Da? Noi observăm deja diferența. Cel mai important aici, ca să nu